Salut! Remus și Florin vă salută din nou. Suntem undeva în pădurile din Transilvania, mai exact spus pe Valea Dracului, undeva. Ne întoarcem dintr-o zonă foarte, foarte frumoasă, numită Poiana Paradis, unde am identificat, uite ce frumos să vedem în spate, am identificat o râpă cu o adâncime de 30 de metri, 30-40 de metri am coborât-o, iar acum suntem în drum spre casă. Se pare că avem o vreme super spectaculoasă, super frumoasă. Este într-o zi de luni astăzi. Sunt foarte fericit că am ieșit din acea perioadă de stat în casă. Am încercat ca să și respect în același timp un pic regulile impuse de către cei care ne conduc, cu toate că pot spune că sunt un pic dezamăgit datorită unor, hai să spun așa, unor evenimente derulate ulterior. Deci ceea ce am văzut și prin mass media, ce am văzut și prin gări, prin vămi, mă rog, nu e problema mea, sper ca să fie ok, să înceapă să se redreseze economia, să înceapă deci devină totul la normal și să colegul Florin, care este în fața mea, îl filmez acum, își dorește foarte, foarte mult de a vedea un urs. Zona, într-adevăr, este cunoscută, o zonă populată și umblată de urși, dar n-am făcut liniște și nici nu mi-am dorit ca să întâlnesc așa ceva. În primul rând, cred că am fi devenit campion mondial la atletism. Da, am ieșit, sau urmează să ieșim din prima porțiune de pădure. Aici vom da de un drum forestier, mergem un pic pe acest drum forestier, după care iar intrăm în pădure și mai avem încă 2 ore, vom da de civilizație. Oricum, este o zonă foarte faină, deci pentru cei ce vor să facă colinele Transilvaniei, deci pădurile din Transilvania, recomand cu drag. Pot fi și contactat în privat pe Facebook. Aici se pot face excursii de 1, 2, 3 zile cu cortul, cu bicicletele. Sunt anumite trasee de mountain bike, de off-road, de motore de pădure, nici nu știu cum se numesc alea. Deci tot off-road, cred că da, pe motocicletă, habar n-am. Și sunt chiar frumoase. Deci, cum spuneam, trasee de bicicletă de 1, 2, 3 zile pe jos, iar la fel, cu locuri de campare. Ce este păcat că s-au amenajat într-adevăr în pădure trasee de biciclete, dar nu au mai fost întreținute. Nici nu știu dacă sunt marcate sau nu sunt marcate. Dar cu siguranță că dacă ții potecile și n-ai unde să te pierzi aici. Da, se vede că aici am dat de o exploatare forestieră. Băieții și-au făcut treaba și-au făcut-o încă bine de tot. Și în partea de sus, da, dau așa ca să se vadă mai bine. Deci aici se vede că merge în jos, merg lemnele, merg în partea de sus, dar totuși e, cum zic eu, mic copii, ăștia sunt mici copii față de alte zone pe care le-am văzut prin Ardeal. Da. Deci mi-am simțit foarte fain, cu speranța că voi reveni. Vreau să vă spun că să auzim numai de bine. Toate cele bune!